Locul 2 este ocupat de echipa Werbiers, formată din Andreea Knop, Amalia Rebecea, Gabriel Turbalecu, Ioan Pop, Cristian, Dragoș Dumitrescu, Ștefan Manolache, coordonați de domnul profesor Victor Maz. Al treilea loc este ocupat de echipa Coding Bytes, formată din Alexandru Cioltan, Teodor Moroianu, Ana Maria Racu, Carolina Tudor, Eduard Ciuculescu, Tiberiu Constantin Emanuel Bucur și sunt coordonați de domnul profesor Victor Maz. A stricat regula Andreielor. În continuare, două mențiuni se acordă elevilor dregi, echipei dregi, formată din elevii Denis Banu, Horia Turcuman, Silviu Mosfolea, Cătălin Punicoi, Laura Filimon și Andrei Avram, coordonați de doamna profesor Mirela Tibu. Și tot mențiunea primește echipa C-Factor, formată din Bogdan Ciobanu, George Daniel Maftei, Andrei Alexandru Preda, Diana Andreea Grigore, Paul Tiberiu Danciu și Ioan Andrei Ungurașu și sunt coordonați de doamna profesor Filonela Balașa. Încă o dată felicitări tuturor echipelor pentru că a fost o probă care a constat în multe alte ediții preliminare, deci au fost 5 ediții anterioare și acum ei sunt câștigători. La Bologna vor merge primele două echipe clasate. Doamna director Daniela Neamțu va face precizări referitoare la deplasarea echipelor la etapa internațională. Deoarece finala internațională va avea loc abia pe 19 mai în Bologna, invităm pe scenă în aplauzele dumneavoastră pe coordonatorii acestei competiții, partenerii noștri din Italia, Nadia Amarelli și Elica Brachetti de la Institutul Aldini Valeriani Sironi Bologna. Because the final of the International Contest of Informatics will take place on May 19 in Bologna, we invite on stage in your applause the competition coordinators and our partners from Italy, Nadia Amarelli and Erica Brachetti from Institute Sironi Aldini Valeriani Bologna. It's a big pleasure, but mainly an honor, to be here as ambassador
of the International Olympiad in Informatics in TIM. In Italy, we started the Olympiad in Informatics in TIM in 2010 with 7 teams, all from our region. Now, only in Italy we have 350 teams from all over the country. Starting from this year, we can have the first edition of this international competition. We all are very excited. In Bologna, we will have students from Catania, in the south of Italy, from Trento, in the north of Italy, and from our school as well, together with students from Moscow, from Bucharest, and from Piatra Neamț. We are preparing the event, doing our best to welcome all of you students and delegations. To give you a little taste of our city, we have prepared this short presentation that Davide will show you and Raul will translate for you. We are waiting you in Bologna. Hi everyone. Bologna is my hometown. I live there since I was born. Bologna este orașul în care m-am născut și în care trăiesc. It's a beautiful city and it's the home of the oldest university in the world. Este un oraș foarte frumos și este casa universității cele mai vechi din lume. Also, one of his peculiarities is that he has 45 kilometers of arcades. Una dintre particularitățile orașului este că are 45 de kilometri de arcade. Now I'm going to show you the best single of town, not all of them, but the most famous one. Vă vom arăta unele dintre cele mai importante monumente ale Boloniei. This is the principal square of Bologna. The name is Piazza Maggiore. It's sorry. Aceasta este Piazza Maggiore, este una dintre cele mai mari piețe din Bologna. It's pretty big and during the night it's very beautiful. Este foarte mare și seara este foarte frumos. This is the Neptune statue. It's next to Piazza Maggiore. Aceasta este statuia lui Neptun și este lângă Piazza Maggiore. It was chosen the Roman god of water because underneath Bologna lies a river. A fost ales ca simbol al Boloniei pentru că sub oraș trece un râu care se numește Apoza. This is Stephanos Church. It's one of a group of 7 big churches in Bologna. Aceasta este Biserica lui Santo Stefan și face parte dintr-un grup de 7 biserici care sunt împărțite în oraș. And this in the photo is the Apoza River, the one I was talking about earlier. Acesta este râul Apoza, despre care vom vorbi mai devreme. The river is visible only from a window in central Bologna, and it's fantastic to take photos. Râul se vede doar printr-o fereastră și este foarte frumos să faceți fotografii acolo. This is San Luca's Church, the principal and biggest church in Bologna. Aceasta este Biserica lui San Luca și se află pe vârful unui deal. It's put on the top of the principal hill in front of Bologna. L-am zis Sorry. Da, am anticipat ce este. Now I'm going to talk for just a second about Bologna's gastronomy. This is Tortellini. Acum o
o să vorbesc despre gastronomia Italiei și acestea sunt tortellini. And these are the most famous and best food that you can find in Bologna. Acesta este una dintre mâncărurile cele mai faimoase în Bologna și sunt foarte bune. They are a personal favorite and I will recommend it to everyone. Persoanelor le place și dacă o să vizitați Bologna, vi le recomandăm. Another thing that is pretty good in Bologna is lasagna. There it's really famous and it's also really good. Un alt tip de mâncare care este foarte bun în Bologna sunt lasagne. We'll wait for you in May. Hope to see you again. Vom aștepta în mai la Bologna și o să ne vedem acolo. Înainte de a încheia, am dorit să invităm pe scenă pe cei care însuflețesc acest colegiu. Doamna director, profesor, dr. Daniela Neamțu și pe domnul director adjunct, domnul profesor Vasile Diaconu. Într-adevăr, este o poziție incomodă aici, în luna reflectoarelor și, sincer, să mă încarc de partea dreaptă, ca și antevorbitorii mei. După cum constatați, se dus și abandorat domnul director adjunct, nu vrea să vedeți. Mulțumim tuturor celor care sprijină acest concurs. Mulțumim doamnei inspector școlar general Nușa Dumitru Lupan. Mulțumim inspectoratului școlar și mai ales mulțumim ca în fiecare an dumneavoastră, celor care veniți aici să concurați, celor care veniți să elaborați subiecte, celor care veniți să evaluați și, nu în ultimul rând, colegilor mei, cei care asigură un suport din spate, mai puțin vizibil uneori cu inadvertențe. Întotdeauna îmi place să mă raportez în ultima vreme la gala premiilor Oscar și acolo au fost niște mici greșe. De ce își nu scuze dacă au existat. În legătură cu Olimpiada Internațională pe echipe, informatică pe echipe, comunicarea despre care vorbea doamna inspector școlar Ungureanu este următoarea. Având în vedere că este doar un proiect pilot pe care noi sperăm că l-am pilotat chiar binișor anul acesta și să aibă succes în viitor, deplasarea echipelor românești, ca și a celor din străinătate, la Bologna, se face de către fiecare școală, se susține financiar de către fiecare școală în parte, iar cei care ne-au invitat acolo ne vor asigura doar partea de acomodare, cazare, masă și logistica necesară pentru desfășurarea concursului. Aceasta este partea pe care încercăm să o susținem și școala noastră este reprezentată de un echipaj și deja am pornit lupta pentru sponsor, pentru finanțare și sperăm să avem succes. Vă mulțumim frumos încă o dată și dorim tuturor competitorilor să aibă un viitor fericit în care limba de lemn să sperăm că are să dispară. Pentru noi, generația de pe scenă din partea aceasta, din partea cealaltă, este într-adevăr mai greu, dar sperăm să reușim. Și vă dorim succes! Și informatician vorbește puțin. Puțin. Vom vedea. Nu o să luăm de la capăt cu mulțumirile, dar să știți că nimic nu este posibil fără o întreagă echipă. Fără cei care ne ajută atât de la Minister, de la Inspectorat, de la Consiliul Județean, de la facultatea care ne ajută foarte mult, de la Universitatea Alexandru Ioan Cuza. Am avut și pe domnul decan de la Universitatea Titu Maiorescu București. Pentru toți cei care stau în spate și lucrează pentru subiecte și zi și noapte, pentru informaticienii noștri care au muncit și zi și noapte, pentru colegii noștri care au muncit ca să facă posibil ca acest concurs să existe și, zicem noi, să se termine cu bine. Mulțumim foarte mult concurenților, participanților și chiar dacă n-au urcat pe această scenă, cu siguranță acest concurs le-a adus un plus valoare și au făcut un antrenament pentru Olimpiada Județeană care va veni.
Vremea a ținut și a fost foarte frumos la Piatra Neamț în aceste zile. Miercuri dimineața era o ceață totală în acest oraș. Deci până la 10 era ceață totală. Cum am început să sosească concurenții, deja s-a făcut lumină, frumos și soare. Vă așteptăm cu drag și la anul. Poate o să fie și mai mare numărul județelor, poate mai mare numărul țărilor, că aici la Piatra Neamț se întâmplă lucruri frumoase și minunate. Vă mulțumim pentru participare. Considerăm că aceste zile petrecute la Piatra Neamț au fost destul de frumoase și o seară plăcută, cu plimbări plăcute în orașul Piatra Neamț. Cu această ocazie, doamna director, cred că o să aibă ultimul cuvânt. Întotdeauna, vedeți. Nu că o să faci director, pentru că sunt femeie. Și țin neapărat să mulțumesc celui care ne-a susținut în derularea acestei Olimpiade Internaționale prin tot suportul tehnic pe care ni l-a dat. Este vorba despre un student al Facultății de Informatică a Universității Alexandru Ioan Gură din Iași și lăs pe domnul director să-l invite în scenă. Și vedeți că n-am timp. La Piatra Neamț s-a întâmplat o lucru minunat anul acesta. Concursul ProSoft de programare s-a desfășurat cu totul altfel. Cred că și pentru majoritatea concurenților a fost în premieră. Spunea doamna inspector de specialitate, doamna profesor Ungureanu aseară, că doar cei care au participat la concursuri internaționale poate au avut așa ceva platformă și vreau să vedeți pe cel care a lucrat de câteva luni bune ca acest concurs să fie posibil să se desfășoare sub această platformă. Este vorba de Valentin Roșca, cred că, student la Facultatea de Informatică Universitatea Alexandru Ioan Gură din Iași. Și chiar îi mulțumim. Bună ziua, mă numesc Valentin Roșca și sunt student al Facultății de Informatică Iași. Lucrez de câteva luni la concursuri, în special în partea tehnică, și pot să zic că a fost o plăcere să ajut cât de mult se poate acest concurs. Felicitări concurenților și vreau să vă informez că și la Iași o să fie un concurs numit FICO. Vă așteptăm și acolo. Puteți toată lumea să participați și să încercați să ajungeți să fiți cât mai buni. Mulțumesc și vă zic. Ne dorim să încheiem, ca de obicei, în pași de dans tradițional românesc. Trupa Mugurelul a Colegiului Național de Informatică, coordonată de doamna coregrafă Anda Cristinei și domnul profesor Octav Preiser, va prezenta o suită de dansuri tradiționale moldovenești. O invităm de asemenea pe solista Alexandra Brem, elevă la clasa a 11-a C, care va cânta piese din satul ei natal. La Șerbești e joc și cânt și de-aia lume am să-ți cânt. Și mă ghița, mi-o strigă, la șerbești joc
sponsorilor noștri. De asemenea, mulțumim invitaților noștri pentru prezență și atenția acordată. Numele meu este Andy Higa. Iar eu sunt Andreea Chelaru. Și în seara asta vă dorim o seară minunată. La revedere!